Salutare YouTube, sunt Andrei Marian, după cum mă știți. Astăzi o să vă arăt cum să descărcați Minecraft versiunea 1.8.7. Să începem. Tot ce aveți de făcut este să intrați în programul Mineshafter, care este în descriere. Trebuie să aveți Java pentru a juca acest joc. După cum vedeți aici este iconița pentru a downloada Java. Mai jos, după ce ați downloadat sau pentru că îl aveți, apăsați Minecraft Launcher. Descărcarea va începe automat, nu trebuie să le faceți nimic. Eu nu o să mai apăs pentru că deja am descărcat, după cum vedeți. Eu folosesc Mozilla și le am aici. Așa. După ce... Bine, o să vă ducă pe pagina asta mai întâi. Home. Dumneavoastră trebuie să intrați în Downloads. Și iar apoi se repetă ce v-am spus. Apoi, după ce l-ați downloadat, o să dureze ceva până să se aprindă, pentru că nu știu, la mine se aprinde cel mai greu, nu știu dacă și la voi o să se aprindă. După ce l-ați downloadat. După ce l-ați downloadat și ați avut răbdare să pornească, aveți aici Minecraft. Pentru a nu juca versiunea demo, trebuie să vă duceți la Switch User. Eu am pus aici un nume și aici puteți să puneți dumneavoastră un nume, orice. Un nume, oarecare. Iar după aceea parola. După aia dați login. Bine, eu deja am dat. N-am scris nimic. După ce ați dat login, dați play. Iar apoi o să vă aduc aici. Dați play și va începe jocul. Dacă vreți și un pachet de textură, eu recomand să folosiți Optifine. Acesta este foarte bun, este HD totul. Și este super. Mă așteptăm să se deschidă ca să vă arăt că într-adevăr merge. Un pic. Uitați, s-a deschis. Da. Merge și în multiplayer, nu e nicio problemă. În single player, adăugați servere și toate cele. Uitați că s-a pornit. Acum, pentru a... Deci merge tot asta. Ca să descărcați acela, nu am linkul exact și de aceea nu am postat nimic în descriere despre acela HD, pur și simplu căutați pe internet. Dar după ce l-ați downloadat, dați la opțiuni, pachete de resurse, iar aici o să vă apară pachetul acesta, Flows, Zip, mă rog. O să vă apară așa. Ori dați aici, ori dacă nu l-ați găsit aici, deschideți dosarul pachetelor și îl veți găsi cu siguranță. L-ați terminat. Și cam asta a fost. Nu uitați să dați subscribe și like dacă vă place. Eu o să mai fac alte videoclipuri Minecraft. Terminat. Cum am zis, nu uitați să dați subscribe și like dacă v-a plăcut. La revedere!